care vreau să vă vorbesc și să vă demonstrez, să vă trăiți. În stand, azi, foarte mulți au experimentat extazul energetic. În grup, când se formează o transmisie, bineînțeles, este mult mai intens, îl simți în corp, ți se activează energia mult mai mult și poți să conduc ședința și dumneavoastră să executați ceea ce spun. Bun. Ce este magnetismul? Magnetismul vine mult mai de departe decât Franz Anton Mesmer, care a făcut în practică. Sunt alții predecesori ai lui, ca Paracels, sau Van. Dar vine și din epoca egipteană. Grecii îl cunoșteau foarte bine. Egiptenii nu cunoșteau natura aceasta a hipnozei magnetice. Adică un fluid, cum explică Franz Anton Mesmer, un fluid care este în noi, care este dincolo de noi. Dar, în mod științific, acest fluid, ce este? Este interocepția noastră, care e activată, este exterocepția noastră, care e activată, este pioricepția. Toți avem un echilibru interior care se activează datorită magnetismului. Și prin magnetism, operatorul care acționează pe persoană, persoana devine mai centrată, mai focusată în intern, mai mult în sensurile sale și mai puțin în psihic, în ceea ce spune mentalul, în ceea ce îți vorbește mentalul. Deci, în extazul energetic putem experimenta o eliberare de aceasta. Mulți care intră foarte adânc și profită de extazul energetic au ore în șir. Dervișii care turnări, care fac, printre care am un amic care e fiul imamului regelui Marocului, vă povestesc multe, facem schimb între pentru că și sufismul are multe de zis în acest sens. Are o dezvoltare în acest sens către extaz. Dar în creștinism se găsim. În creștinism găsim acea chestie când omul e pe jos, tremură și intră într-un vorbit de limbi. Aceasta este, de fapt, o criză hipnotică, o eliberare. Ceea ce regăsim, de fapt, la Franz Anton Mesmer, care, prin magnetism, acționând asupra oamenilor, omul, odată eliberând tensiunea, intră în niște mișcări involuntare. Acestea pot să îl determin și voluntar la o persoană care doresc să facă o criză hipnotică pentru o anumită traumă. Să-l vindece. Dar în extaz se soluționează cu totul altfel. Intri în contact cu partea internă a ta, cel mai mult, cel mai simplu de a intra, îi prin respirație și lumină. Și la fel, cum în creștinism s-a răspândit luarea luminii. Dar aceasta este, de fapt, o lumină internă a noastră. Eu folosesc de obicei lampa doctorului Lefebvre în acest sens, dar putem folosi orice sursă de lumină. Atâta care are un filtru. O lampă mai performantă este lampa Bioptron. Pentru calitățile ei, care ne poate activa cerebelul mai bine. Și poate activa corpul nostru în alt mod. Deci, în extaz, putem avea și niște posturi. Este o doamnă provenită din Cluj, antropolog, care, după al doilea război mondial, a emigrat în Statele Unite, Felicitas Goodman, vorbea 8 limbi, era foarte căutătoare. Și au găsit, printre obiceiurile șamanice și printre statuetele găsite, niște posturi. Sunt niște posturi astfel.
sau astea, sau astea. Are 3 posturi. Sunt 20 și ceva de posturi total, o găsiți în cartea ei, care vorbește despre extaz. În general, când faci cu cineva extazul, unii intră în aceste posturi automat sau intră într-un dans extatic. Pentru că energia, în momentul când se liberează și urcă în sus, o să te întoarcă într-o direcție sau alta. O să intri într-o mișcare din aceasta. Dacă pur și simplu facem o postură a călărețului, să zicem, iron shot, și ne relaxăm un pic, dacă ne focalizăm pe cineva, putem avea o torsiune în dreapta, o torsiune către iam, sau o torsiune în stânga. Nu înseamnă rău sau bun. În general ne încărcăm de o torsiune iam. Aceasta poate face cu un om, se face cu o plantă, cu un copac, cu orice, cu un obiect, cu orice din jurul nostru, ca să-l analizăm. Resimțim aceste energii. Pentru că fiecare multiple staturi și mental să te conectezi la ceva, acestea se manifestă pur și simplu. Dar toate acestea se manifestă și în extaz. Pentru că ori omul pur și simplu începe să se penduleze astfel sau înapoi. Acest lucru întâlnim îndeoseb la evreii ortodoxi. Anumite rugăciuni cu anumite plecăciuni. Aceste mișcări, ce se întâmplă de fapt? Lichidul cefaloraridian se pune în mișcare și îți curăță creierul și conexiunile. Dar, în același timp, în extaz, ce mai este acționat? Sistemul fascice al omului. Un sistem mai necunoscut. De fapt, în sistemul de fascia, pe lângă dinți, se cumulează emoțiile, traumele și tot ce am trăit noi. Și acestea, în extaz, se eliberează, se pune în mișcare. Acele blocaje care le găsim. Și ce intră la loc? Energie. Pentru că noi suntem ca și o baterie, avem o electricitate. Este un doctor din Texas, Jerry Tennant, care, în urma unei boli contactate, fiind chirurg popular, în urma unei boli contactate, a ajuns ca și o legumă. Pe paginul lui, dacă intrați pe YouTube, puteți constata. Dar el ce a ajuns la concluzie, timp ce era legumă și încet studia și 3-4 ore ce putea să rămână conștient din boala lui ce avea, care au contactat, pentru că prin absurda laser, acel virus l-a încasat foarte bine prin suprafața ochilor. Jerry Tennant ce o constatat? Că corpul trebuie să aibă un anumit voltaj, în jur de 50 de milivolți. Când e către 55, spre vindecarea unei boli. Dar acest lucru, în magnetism, acest voltaj, pot schimba. Omul intră către o autovindecare. Tu ești doar un factor extern, un catalizator pentru persoană. Și persoana intră accesează sistemul acela de autovindecare care mulți doctori caută acel placebo. Cum naiba se întâmplă că unii se vindecă, alții nu. E metoda extazului. Poți să ai. Și doar prin observarea acestor elemente dinainte, care cum ajunge în extaz. Extazul poate contribui la fel la extaz ritmicitatea, pe lângă, am vorbit de lumină deja, mai multe tipuri de lumină polarizată, lumina soarelui, în general, o sursă de lumină, sau poate fi un foc de tablă, în care se întâmplă niște energii și niște simboli dintre acestea. De fapt, în extaz se întâmplă nu o transformare, ci o transmutație. Deci aici venim un pic către alchimie și hermetism, în care
refacem conexiune în materia primă, în lumina care a făcut să existe materia primă în plin extras. Astfel, corpul se încarcă. Pentru că glanda pineală se activează, celelalte glande se activează, electricitatea mușchilor este foarte activată și bateriile interne ale organelor își schimbă natura. Încep pe partea electrică să aibă loc schimbări în interiorul corp și la fel, de natură chimică, o să aibă loc aceste schimbări. O descărcare, pot să compar această stare cu orgasmul uman, o stare maximă, o stare de paroxism, în care ești înăuntru, nu poți să ieși din ea și o trăiești la maxim, în care oxitocine, endorfine și toată chimia internă este masiv descărcată. Întrebări? Foarte interesant, spuneți-ne mai departe. Ceea ce ne-ați relatat am putea să Da, citim? să experimentăm. Să Experimentăm și va fi experiență unică pentru fiecare care dorește, îl punem în cer frumos, o să pornesc o muzică ritmată. Aveți un material care Este și material. Am un curs în traducere și în care o să fie și materialul ăsta. Dar am pliantele astea care se pot lua aici, intra în contact cu mine pe WhatsApp, în general centrez pe WhatsApp cei doritori și ne duceți aminte, scrieți câteva rânduri și răspund în timp util și dau și detalii și cărți și tot. Am o documentație masivă. În biblioteca mea PDF și cărți existente am peste 3000 de volume despre hipnoză, magnetism, mesmerism și toate astea. Asta am început de mic copil să le practic când era interzis. De fapt și o meditație transcendentală să o fac. Și am început încet să urc, să le descoper, să descoper hipnoza verbală, non-verbală, magnetismul, mesmerismul, rând pe rând. Da? Și 25 de ani am practicat în Franța, ca hobby, foarte mult timp și ca principă, să zic, în profesie, pentru că eu nu făceam publicitate ca și aici. Oamenii mă cunoșteau, veneau, aveam până peste cap. Deci nu trebuia să fac marketing zero. Așa ceva nu prea fac. Nu ai nevoie. Fiecare primește informația corespunzătoare. Da, care și-o dorește. De obicei, cine mi-a trecut prin stand, care am reușit unii prin intermediul hipnozei verbale poate să-i comunic, sau prin hipnoze non-verbale să-i comunic anumite lucruri pentru ei, a fost extraordinar. Prin hipnoză non-verbală putem comunica mult mai rapid, pentru că îi deschidem o conexiune cu divinitatea. Și ceea ce are nevoie persoana se descarcă de acolo. Deci nu eu sunt un intermediar să zic hop, sup, că mă interpun între. Nu, eu facilitez, da. Să se întâmple acea comunicare. Doar pot să influențez cu anumite lucruri care, la un moment dat, când persoana e deschis destul de mult, se transmit telepatic, forme geometrice, simbolice. Interesant. Acestea le fac și la distanță. Am o emisiune pe YouTube, Truth Torment Travers Hipnoze Magnetism. Găsește-te pe tine însăși prin hipnoză și magnetism, unde am protagonist pe George Imans, fiul unui ambasador, profesor de limbă franceză, și cu el fac treburi la distanță. Sunt la episodul 10, o să urmeze episodul 11. Se vede și evoluția persoanei, îi citești mimica feței, îi citești profunzimea vocii, privirea. Deci, persoana, cum... Deci e destul să te uiți la primul episod, cum se manifestă persoana, ultimul episod și vezi o diferență net clară.
Și plus, tematica care o vorbesc acolo e de la A la Z. Și despre partea asta holistică, eu încerc să fiu un pic încadrat, nu în New Age, să zic tot ce zboară se mănâncă, un pic în niște chestii verificate, care Selectiv. le-am făcut și le-am obținut, să zic. Lucrez la fel, regres, de la A la Z, ce se lucrează hipnoză și ce se poate lucra. Deci, pe plan internațional am avut mentori ca Dolores Cannon pentru regresie, atunci Carl Smith pentru hipnoze rapide, Mike Mandel, David Snyder pentru NLP, atunci pentru magnetism, NLP, hipnoză rapidă, Olivier Maderieu, în francez, atunci hipnoză non-verbală, magnetism, mesmerism, Dr. Maro Copare și sunt trainer internațional al sistemului lui. Ultimate Hypnosis, Ultimate Hypnosis. Am multiple, nu le afișez toate diplomele, sunt certificate. Este, în hipnoză, ești autodidact, de fapt. Putem lua exemplu lui Paul Clément-Jagot, care au fost într-o perioadă propice pentru toate astea și au dezvoltat și au explicat în felul lui toate sistemele care se folosesc. În general, cel mai răspândit e sistemul sugestiei, în care au rămas, se zice, în hipnoza modernă, pentru că folosim verbul ca să fim undeva în control și ăsta, ca să nu creăm neurotici și psihotici prea mulți, pentru că există și latura asta, omul care vine în fața ta poate să aibă o problematică mai adâncă și eu nu doresc să complic mintea lui, doresc să o simplific, dar să se înțeleagă pe el mai bine, să fie mai prezent sieș și să aibă o conexiune cu sinele. Acum, eu nu discut religia, pentru că sunt 10.000 de religii pe planeta Pământ și fiecare are pe lui credințele sale în sensul ăsta. Sunt alții abilitați pentru așa ceva. Bun. Și aia zic un mod de a hipnotiza. În hipnoză trăim în mod natural în fiecare zi, de mici copii, care n-ar fi putut învăța dacă n-am fi trecut prin acele etape când cineva ne învață. Ai o metodă mai înceată să o înveți și după care intri într-un automatism al creierului care se integrează în subconștientul tău. Poți să modifici și chestii din inconștient, adică niște funcționalități care ne demonstrează chiar domnul Wim Hof prin metoda asta, adică respirație și de a intra în apă înghețată, în care poți să intre în sistemul nervos autonom. Eu am înlocuit apa înghețată, de exemplu, cu ulei esențial de mentă piperată. Dacă îl desfășori pe tot corpul, o să ai o reacție puternică de tremurat și intri într-o reacție parasimpatică foarte puternică. Trebuie să te îmbraci, să stai la căldură și să reziști acelea și să devii prieten cu el. Și ești ca și în apă înghețată timp de ore, nu câteva minute. Ai acea senzație, pentru că vrei să obții. Și, bineînțeles, acționezi asupra energiei latente care sunt în tine. De ce? Pentru că când te conservi, ești aproape de moarte, este ceva în tine care te aruncă înapoi. Pentru acestea sunt și exerciții de respirație. Dar depinde fiecare până unde vrea să experimenteze și până unde are curaj să sară în gol. Dar într-un mediu controlat, că nu trebuie faptic să faci, că sfârșitul ți acolo.
Logic. Și într-un corp echilibrat, fără patologii. Se ajunge la oricare asta. Eu am suferit un accident de șantier în care ca urmare, am vreo 3 proteze de coloană vertebrală. Au trebuit mult să lucru asupra mea ca să pot să umblu din nou, să nu fiu tetraplegic și să stau în fața dumneavoastră și să par ca orice om normal care umblă. Da? 3 proteze de coloană vertebrală, mine și orice chirurgie necesită și nu sunt reușită. Nici o chirurgie din asta nu poți să ai 100% reușită, ai sechele și trebuie să lucrezi asupra ta pentru un nivel de durere. O să zic, cine m-a trecut în stand, fost persoane care, poate în 10 secunde, 15 secunde, cu durerea, la care pe unii am lucrat 10 minute poate. Și am învățat câteva chestii care să trateze ca durerea. Durerea, în general, 80% e psihologică, 20% e naturală. Foarte bun pe sistemul durerii să învețe femeile care vor să nască. Cel mai ușor de naștere. Sunt nașteri asistate prin hipnoză, care le învață stare, o stare profundă, îmi dedic hipnozis sau stare psicort, să acceseze încolo și după aceea pot, prin acea durere a nașterii, să o facă în mod natural și ușor. Poate sunt facilitate mult, am văzut înainte să înceapă acest război care nu e benefic pentru nimeni. În Ucraina erau femei care nășteau în Marea Neagră. Să ajungă dintr-un mediu salin natural în alt mediu salin natural, ce copil. Și să fie mult mai sănătos. Da. Marea Neagră are proprietăți. Ce mai doriți să aflați despre exact? Hipnoza non-verbală. Asta am fost dat trecută. Da, să povestesc. Ce anume din hipnoza non-verbală vrei să Nu, așa, în general. General? Da. Nu vorbim. Ba da, dar nu cunosc, adică... Hipnoza non-verbală eu nu vorbesc. Atâta tot? Una dintre ele. Dar acționez prin magnetism sau fascinație. Sau anumite gesturi. Ca persoana să înțeleagă acele gesturi. Sunt mult mai rapide. Hipnoza verbală, rezultatele hipnozei non-verbale sunt mult mai rapide și mult mai adânci ca hipnoza verbală. De ce? Dacă ne uităm la un copil, ne legăm cu partea aceea a creierului care s-a format din momentul creației, din momentul unirii primului celulelor, până ajunge la 7 ani. Un copil nu clipește. Dacă observați și la mine, eu nu prea am clipit. Clipesc numai când este necesar. Deci n-am cicluri mentale. Acest lucru mi l-am exersat frumos în exerciții de oglindă. Și dacă observați, am o anumită postură, o anumită voce și o anumită privire, care e foarte... Persoana o simte. Când o privesc, o simte. Deci o simți în interiorul tău. De ce? Pentru că mi-am dezvoltat, ca operator non-verbal, calitatea de prezență. De să fiu perfect în corpul meu, perfect centrat, perfect în simțurile mele și cuvintele doar în cartea mea afară. Atenție, nu? Am zis că țineți cursuri de hipnoză non-verbală. Da, o să urmeze. Am un material tradus, am lucrat în Franța aceste cursuri, majoritatea materialului l-am filmat în Franța, vor fi subtitrate, material la fel scriptic lângă el, persoane care o să vină la curs o să aibă materialul filmat în 3 locații diferite în Franța, plus material explicativ filmat la el, plus material didactic scris la el, plus câteva cărți care să îl ducă acolo, plus o parte o să se facă Zoom, în niște lecții ciclice, plus o să fie inclus o altă parte care să se facă în prezențial cu mine. Când, pe o temă de, o să exersăm. Asta de tot. Și atunci intens și aia. Și între timp și-o exersat
ce sunt în videouri, ce este pe Zoom, ce primește informație. Persoana trebuie să exerseze asupra sa cu cineva împreună, deci face exerciții tip la oglindă sau în diferite autohipnoze de a bea apa, de a magnetiza apa, de a magnetiza acea persoană. Se învață de la Z tot. E cum să zic, e o chestie nucleu din care o să dezvolt mai departe deviații, să zic. Pentru că am cuprins eu ceva din hipnoză verbală pe care sunt total începător. Și nu știe ce să facă cu o persoană dacă îi vine în față și ce fac cu el. Cum intru, cum acționez, ce mental are, cum îl analizez, dacă are mai tendință către creierul drept, să fie prea contabil, le prea mentalizează totul sau intră un pic în zona asta altă. Pentru că eu nu trebuie să deschid un război cu persoana din fața mea. Eu trebuie să ajung la o congruență în care să pot lucra cu persoana din fața mea și să obțin rezultate. Este cu care lucrez foarte simplu, foarte rapid, cu persoanele sensibile, care sunt 20% din populație. Sunt persoane mediu sensibile și sunt 40% care rămân nesensibile. Dar nu înseamnă că alea nesensibile nu se pot învăța să devină foarte sensibile. Dacă vor, bineînțeles. Aici e o altă condiție. O hipnoză nu are loc dacă persoanele care nu intră într-un joc. Nu are loc. Normal, cum am spus, natural, ziua intri la dormit, la trezit, la televizor când te uiți, intri în emoția emisiunii respective, înveți ceva, faci un lucru repetitiv, ajungi din punctul A în punctul B deodată, datorită faptului că faci acel lucru repetitiv, ești într-o transă, într-o emoție, fie ea negativă sau pozitivă, ești în transă hipnotică. Deci, în decursul unei zile, experimentez diverse transe hipnotice, în alte transe hipnotice. Noi, de fapt, nu vedem cu ochii noștri, vedem cu creierul nostru, deci trecem de la o halucinație la alta, care zicem că suntem într-o fază conștientă, că corespundem unei faze care corespund societății și ce ne învață societatea, dar hermetismul și asta ne arată, sau iluminarea ne arată că putem ieși acea desen reprezentat că omul scoate capul afară din tot domeniul ăsta în cosmos. Se poate învăța și treaba asta. Dar nu trebuie să rămâi acolo. Trebuie să fii pătrată aici, în această viață. Să ai o structură care te menține aici. Nu să ajungi pe alte probleme, că sigur este asta. Se poate face orice de la A la Z. În general, în curs, nu numai non-verbal, am o parte și verbală, că discuți cu oamenii, și chestii corporale. Ca să induci hipnoza și combinații de ele. Că atunci intri în joc, explici mai detaliat combinații între ele, cum să ajungi în diverse chestii, să comunici cu omul și foarte rapid. Cum ați lăsat cursul pe Facebook? Și pe Facebook și pe YouTube să-l pun la momentul respectiv, bineînțeles. Să văd câtă vreme. Sper până ce oră. Cred că 41 sfert. Mai am un sfert de oră, cred că. Nu știu dacă o să ajung spre exercițiul de extaz, dar aș dori o persoană care a trecut pe la mine să demonstreze un pic fascinația și asta. Doriți dumneavoastră? Ca să vă vedeți și ceva. Tu să filmezi cumva din lateral, poți să scoți din priză. Să vadă unde se așează domnul. Nu, o să fiu așa în față. Și așează-te undeva acolo. Deci, o să ne vezi din lateral. A fost interesant că dânsul a fost la cealaltă expunere și a interacționat foarte frumos. La sugestii non-verbale. De ce începem primul lucru?
Ce ai simțit? Ce ai putea spune? Am simțit mâna asta că era rigidă, poate, la un moment dat. Da? Se rigidifica Da, am din ce în simțit ce asta. mai mult. Urcare? Ceva, ca și ceva care Progresiv, așa, da. Da. Divizarea progresivă, da, așa. în plexul solar? La inimă am simțit. Așa. Aici am simțit. Căldură. Căldură mare. Căldură și energie am simțit aici. Mhm. O lumină foarte puternică, în spirală, s-a dus în Da? Ai sesizat? foarte frumos. Deci care au deschis acel spațiu, cum să zic, al clar viziunii, o să văd. Pentru că toate sensurile noastre au un spațiu mai dezvoltat. Nu înseamnă că acel om e mai slab. Nu. Ai o facultate în plus. O girațiune a creierului în plus dezvoltat. Sau o captare în plus. Să zicem și așa. Pentru că 90% din gândirea noastră nu e a noastră. O captăm din conștiința comună, din subconștientul comun. Cam 10% sunt ale noastre, care vin chiar de la noi. De aia mai bine să fii în prezent și în prezență, ca să nu mai dai, cum să zic, antenă la celelalte. E ca și cum un post de televiziune îl ascult și, da, pe ăsta îl închidem, pe ăsta nu mă interesează. Prea mult politic, prea mult religie, apăs, îl închidem. Și intrăm să se ocupe creierul de alte posturi care sunt mai importante pentru noi. Bun. Dacă simți vreo atracție, lasă picioarele să vină singure. Și știi că în urmă lași o haină veche și o haină nouă pe oameni. Lasă să-ți vină picioarele. Fă un pas. Așa. Primul importanță este contactul creierului vechi cu creierul nou. Și îl conectăm jos în corp. Vedem la fiecare pasaj o respirație anume internă, ca un oftat intern se dezvoltă. Acest oftat intern e foarte liberator. Intrăm în contact cu sistemul parasimpatic, de fapt cu nervul vag. Și ceea ce numesc alții chakra, eu numesc centre energetice, pentru că sunt o grămadă de inervațiuni care pleacă la toate organele. Doar făcând aceste pase verticale, intră în corp. În timp ce faci aceste pase verticale, simt niște pișcături în mâini-coate. Acolo unde simți ceva, te oprești. Se va întâmpla.
mai departe, simți iar o reacție. Te oprești un pic. Intri în contact. Nu califici ce-o fi. Pentru că nu încarci psihologia ce-o fi acolo. Tu descarci. Tu ești un paratrăsne între cer și pământ. Să fac o altă chestie, ca un scut energetic, să fie de această dată. Metoda contra lui Sapari, în Copenhaga, o metodă de a induce magnetismul ultra rapid și a crea o protecție energetică. Vedeți, reacțiile se măresc singur. Pentru că există o comunicare. Nu e o comunicare verbală, e o comunicare non-verbală. Mai putem lucra pe organe. Nu contează care e problema. Vinem de acest etaj și îl scoate. Vinem de acest etaj și îl scoate. Vinem de acest etaj. Am prins tot ce nu a fost necesar acolo. Și n-am spus. Dacă am mai constat ceva, nu mai rămâne. Nu voi scoate anul. Dacă constat undeva o țepușă, dacă rămâne sau ceva, poate să rămână. Dar, omul în această fază este în o stare hipnotică destul de adâncă. Eu, orice aș mima în jurul lui, că iau un act imaginar și aș imagina intenția de împuns, resimte. Dacă i-aș mima intenția de gâdilat sau alte intenții, resimte. Deci, o transmisie telepatică. Acesta îl fac și la distanță. Nu contează distanța. Pe aproape, înveți. Lucrezi la orice distanță. De ce? Când folosesc întrebând persoana, folosesc energia Pământului, e valabilă pentru oaspe. Lucrul ce avem în sistemul osos. Când folosesc energia apei, e valabilă pentru apă și emoții și lichide. Ce avem în corp, ce conține corpul nostru. Când folosesc energia focului, transform, transmut. Când folosesc energia aerului, dau aer sau iau aer de la ceea ce este necesar. Când folosesc energia eterului, e instant cuantic. Adică excit un atom aici și se întâmplă în cealaltă colț al Universului instantaneu, în acel moment. Trebuie să stăpânești 5 energii. Le stăpânești la perfecție. Și atunci, nu te joci. N-ai nevoie, la început poți să ai nevoie, să zic, de intermedier, mai folosesc și altceva, mai folosesc și altceva, mai folosesc și altceva, mai folosesc și altceva. Da? Să zicem, dau o categorisire, vrăjitoarele folosesc multe, folosesc
mai puține, s-au învățat ceva, magii nu mai folosesc nimic. Depinde la ce nivel vrei încet să ajungi și făcând niște pași mărunți, experimentând și lucrând. Și urci aceste efecte. Spune-mă pe interior. Interesant, am simțit furnicături, Așa. energizare, am dat, parcă am și vibrat, am simțit treaba asta, trebuie să pendurez, nu știu de ce, nu am explicat. Am vorbit mai devreme de ce intervii în asta, pentru că e o stare de extaz energetic ce se manifestă. Ok. Energia se liberează, urcă și joacă în timp ce urcă. Așa simt ori așa, ori așa. Și întotdeauna mergeau în automat. Și o ușurare, așa, am simțit la un moment dat. Mhm. Cred că la curățare au fost, nu știu ce a fost atunci, am simțit așa o ușurare. Da, după ce am spus etajele, ce nu a fost nevoie acolo. Chestia, cum ți s-a părut când ești în atracția aia irezistibilă? Interesant, am simțit, parcă corpul era atras, nu piciorul, corpul și piciorul trebuia să urmeze. Adică asta am simțit ca și cum cineva mă trage din... Oricum îți dau sugestii verbale, ca să nu, pentru că undeva omul simte asta și nu știe ce să facă. De dau sugestiile verbale, nu ele funcționează, sugestiile non-verbale le simți ca să facă. Și simțeam că puteam să mă opun dacă vreau, dar eram curios ce se întâmplă dacă mă las. Da. Nu e că nu te poți opune. Nu. Te poți opune, bineînțeles, dar nu e sensul ăla al jocului, pentru că cadourile care le primești sunt mult mai mari. A fost foarte intens. Dacă îmi permiteți să spun, ați simțit durere când ați plecat spre Domnul. Am simțit o durere în piept. Nu v-ați gândit la o situație de viață pentru care dumneavoastră vă simțeați vinovat? Nu ați eliberat-o. O să vă dați seama, ați eliberat ceva extraordinar. Ceva ce dumneavoastră țineați, parcă nu vă iertați pe dumneavoastră. Cu pașii ăștia pe care i-ați făcut, și o să știți ce extraordinar. Am niște persoane anul trecut, că m-am dus prin stranduri, am făcut tot cercul tot pe YouTube. 3 persoane parcă am făcut. O persoană a avut pentru durere și a revenit foarte rapid din 2 ședințe. Dar a umblat tot standul ca să-și recondiționeze corpul, creierul și tot pentru un nou mers. Dar dacă în video se urmărește mersul ei, se vede că ne s-au îmbunătățit. Ceilalți din standul aia erau aia, chiar așa se poate. Umblat cu bastonul, au venit până aici, au lăsat în stand, să nu se vadă, da. Dar fiind femeie, au înțeles unul mai rapid. Nu a fost în rezist. Hai să-l ascult pe asta, hai să încerc și asta. Știi? Au intrat în joc. Atunci a mai fost o altă persoană, nu știu rezultatul, dar era pentru o operație care trebuia făcută pentru suprarenale și am dus într-un extaz foarte mare. Acum a fost o eliberare emoțională. O vină, o povară purtată de mult timp, o să știți dumneavoastră, adică știți sigur. Da, a fost o eliberare extraordinară. Da, eu am tot plâns. Foarte. Acest lucru ce fac și persoanele din jur o să resimtă, într-o mică mai mare persoană, depinde ce conectivitate au. Dar ca eficiență, zic, non-verbalul, magnetismul, mesmerismul, fascinația, telepsisismul are o mai mare reușită față de o hipnoză simplă verbală. Sunt oameni la care nu poți intra decât prin hipnoza verbală, deoarece mentalizează prea mult. Și ai enorm de mult lucru cu ei până învață. Să nu mentalizeze atâta. Să nu fie acolo. Sunt unii care, deci, de exemplu, da, sigur. Sunt, de exemplu, copii autiști,
depinde care. Văd, deci la ei undeva dezvoltarea creierului s-a oprit, dar văd foarte bine culori în jurul persoanei. Dacă facem o chestie energetică, văd foarte ușor culori, văd în ei culori foarte ușor. Și nu ați văzut niciodată culori pe care nu le regăsiți în spectrul acesta? De obicei, omul în emoții, de exemplu, la oricare să mă uit, în jurul lui, imediat, în funcție de emoții sau centrare, sau schimbă culoarea. Deasupra lui are un fum care le elimină Pentru că, întotdeauna. în general, copiii autiști sunt în linii temporale diferite și atunci, nefiind aici, Depinde acum ce fel de autism sunt, în ce fel de autism sunt, depinde. Cu instrumente muzicale poți lucra foarte bine cu ei, înțeleg foarte bine, pictura și astea. Și trebuie vorbit ca în basme cu ei, care ajuns să vorbească, că unii nu ajung să vorbească. În schimb, am avut tangență cu femei care am învățat metoda asta non-verbal de hipnoză, care am învățat că băiatul s-o avea 32 de ani, autism, sodomut ăsta, dar reușea altfel să comunice cu el după metodele acestea. Cu mama sa care avea 90 și ceva de ani, altfel lucra cu ea, avea datorită vârstei înaintate și bolii ce avea, altfel putea să facă și altfel putea să facă, să integreze treburile ei, business-ul ei, care să facă, să intre bani în casă. mulțumim.